Denisa! Sunt obligată să fiu aici. Acum probabil că vă întrebați cum am reușit eu să am o iubită așa de frumoasă. Unde avem chestii nașpa ca în cap, distruge și despărțire. Ce, Vlad, nu ai zice că e așa de rău despărțirea? Am auzit asta, dar avem și chestii bune ca pupic, dezbracă-te și sărut. Ce, Vlad, sărut? Cum adică sărut? Asta nu se încadrează în categoria lucrurilor bune. Poate pentru ea. Sper să nu pice asta. Eu da. Dacă pică aia, eu... 2, 1 și stați o secundă toată lumea! Dați un like dacă vreți să mai fac videouri cu Denisa. La 20.000 de like-uri ne întoarcem cu un video. Vlad, nu vreau să pun hainele tale pe mine, eu nu mă ating de ele. De ce? Nu le speli niciodată. Da, recunosc, dar hai, frățioare! Ia? Gen... Dacă așa spun regulile, cred că da, adică nu am făcut eu regulile astea. Nu! Oh, Dumnezeule! Gata. Ce gata? Duhul meu, ăsta nu a fost un sărut de-abia mai ating. Nu vreau! Nu mă interesează, suntem într-o relație, trebuie să mă interesează, nu putem să trecem peste asta așa, să o lăsăm așa, aplicat sărut, trebuie să o facem. Vino încoace, vino încoace.